iubit de mine. Și e cea mai frumoasă dintre câte ascult, când bunica iarbă își începe sânza la ești să-și ceară. Lungi urechi de pară roșii și zălude se ciulesc în sobă. Călidățul s-ascult de vijenie pe cinci roți și o tobă. Iar la geam îi cheamă pe cei mai cuminți, clincănind pe streși în țurțuri de arginți. Și bunica iarbă peste munți, câmpii, tot povestea aceasta o spune întâi. A fost odată, atât de mult și departe, am uitat în ce țară. Timpul a șters-o din carte. Era iarnă pe atunci. Dealuri și lungi păreau toate de zahăr și lapte. Mulci de nea se prindeau de ferești câte doi, câte șapte. Poate așa au aflat și au văzut cum porni al poveștii început. Somnul prindea castelul de pe stânca cea înaltă. Nici o altă luminată, doar fereastra dinspre tot. Cum? Oare ea, regina fie, care în ora cea târzie mai întârzie la geam, ascultând poate cuvântul, orește ram, ram. Aproape am terminat prăvelia doică. Uite! Cine mă strigă? Nimeni, Maria ta. Ți s-a părut. Vântul șuieră besmetic pe afară. Crezi, doică? Ești obosită. Urcă-te. Termin mâine. Auzi, mă strigă! Nu! Nu deschide fereastra! Hai să răcești! Uite, Doică, ce multă zăpadă s-a strâns pe pervaz! Maria ta! Nici nu-mi băga de seamă! Din deget îmi curge sânge! Pe semne că m-am înțepat cu o sânge! Uite! O boală! Încă una! Trei boale. Asta semn bun, Maria ta. Dar nu mai sta la geam, e frig. Mai bine privește. Ce frumos fac boabele de sânge pe zăpada albă. Știi, Doică, dacă aș avea un copil, mi-ar place să aibă fața albă ca zăpada aceasta. Gura roșie ca sângele și părul. Părul negru ca lemnul de abanos al ferestrei. Așa să fie. Când soarele șțese lumina sau noaptea-i cu lume, căci părul noptatec frumos era negru lemn de avanos. Gura ca sângele fată vorbea și fața-i mai albă ca fulgul de nea. Dar tristă fu soarta, regina să moară înainte să-și ceară să vadă fetița ta albă zăpadă. Trecând zile grele, mai grele urma, căci regele, iată de mânce de soare. Nevasta, femeie trufașă și rea,
ce pe alta în țară mai mândră ca ea n-ar suferi o să o știe în viață. Și oglinda și întreabă în zori dimineață. Spune-mi, oglindă fermecată, oglinjoară, cine-i cea mai frumoasă din țară? Nu vreau să văd! Numai odată, stăpână. Lasă-mă să ți-o aduc. Sunt sigură că ai îndrăgiu apoi așa cum îndrăgește toată lumea. S-a făcut frumoasă, ca lumina zilei. Uite, uite, priviți! Acolo, lângă fântână. Am înțeles, stăpâna. Du-o în pădure, departe, cât mai departe. Acolo s-o ucis și trebuie dovadă vreau să-mi aduci inima ei. Du-te, du-te, du-o în pădure! Nu că inima fetiței să rămână.
curat. Oh, și masa e pregătită. Una, două, trei, șapte farfurioare. Ar fi șapte stăpâni. Ah, și aici lângă perete sunt... Sunt tot șapte pătuțuri. Șapte puțin peltic. Eu, dintre toți, cel mai mitul. Și tot îmi spun, tu ești prostul. Pe tine, cum te cheamă? Cum te cheamă? Albă ca zăpada. Să nu mai zgomiți și voi. Oh. Mama mea vitregă, regina cea mea, m-a alungat din casă și a poruncit să fiu ucis. Oh. Da. Așa că nu mai zgomiți. Uite ce e albă ca zăpada. Noi ne-am gândit că dacă tu vrei să ne îngrijești casa, să ne gătești, să faci papatrile, să coși, și să te joci cu noi. Primești albă ca zăpada. Din
toată inima. N-o să duci lipsă de nimic. O să te iubim ca pe o soare. Regina cea rea și trufașă, pune-mi oglindă fermecată, oglinjoară, cine-i cea mai frumoasă în țară? Frumoasă ești, Regina, îmi îngrobătesc fata și în coș cingător de toate felurile și de toate culorile. Ai înțeles? Să nu deschizi la nimeni, albă ca să facă! La nimeni! La nimeni! La nimeni! La nimeni! Să ne faci colțunați și papanați! Ca soarele la morg, dar peste munții aceștia, așa abile și curg, e albă ca soarele. N-a murit?
ceasul, am să te aduc cu un pieptene, să-l prinzi în părul tău negru, ca vanosul. Numai că pieptenele e otrăvit și ai să mori, ai să mori. Nu mai ai pe ce să faci de mine. Toate mărți au fost. Nu le-ai primit.
piții și codrul tot o plânse. Părea că și seninul încet un brid se stinse. Piticii o așezară în rate de creștare, umplai sălta de stâncă, lângă un bătrân stejat. Veneau aici s-o vadă ursuce plâng și ajale, și cerbi din livadă, și ciocârlan din stepă, și mierul, și scatii, și pâncnele mirante, și fluturi aurii. Și-o tot priveau pe fată, și ea parcă dormea, cu părul lung și negru, cu obrajii albi de mea. Iar când în dimineață trecu un fiu de crai și-o văzu frumoasă, fiecare dimineață ne oprim la ea și spunem: bună dimineața, albă ca zăpadă! Bună dimineața! Și seara la fel, când ne ducem la culcare, îi povestim ce am făcut peste zi și spune: noapte bună, albă ca zăpadă! Noapte bună! E de atât de trist ce îmi spuneți voi. Dacă mi-ați dat mie, am să vă deplinesc orice dorință. O zadarnic! Nu ne despărțim de ea pentru tot aurul din lume. Dăruiți-mă, de simt că nu mai pot trăi fără să o privesc mereu. Mi-e dragă, așa cum e lumina zilei, dragă. O voi gesti și prețui ca cu mireasă. Dacă e așa cum spui, să-i o dăm și să-i fii mireasă. Adevărat? Ajutați-mă să simt pe cal. Stai, vezi că te-ai dedici. Uitați-mă! Uitați-vă, clipește! Genele îi se zbat! Și bucățica asta de măr? Mărul l-a trăvit! Când s-a împiedicat fratele meu zgubrindu-o, mărul a ieșit din gâtleș! Bucățica de măr, m-a trăvit! Ce-i cu mine? Și tu cine ești? Unde mă aflu? Ești cu mine, albă ca zăpada! Cu mine care te iubesc mai mult ca orice pe mine! Însoțește-mă în palatul tatălui meu, vreau să-mi fii nevastă! Soarele răsare, ceas din miază noapte. Pitiții câte șapte, cu aur scos din munte și înțelepțiți de vreme, crai mari cu băr cărunte și codrul își trimise la rândul cântătoare, rugind feroi cu fluie și împânt vinighetoare. Și-a mai venit la nuntă, spus-o plinda, sau alt cum a aflat, regina rea, furtună înciudată din palat. Dar craiul a poftit-o la show, conduri de fier de te, de fier încins în foc. Să joci cu ei, măria ta, și noi cântări de nuntă ți-o cânta. Și-a rucat regina, zvonind în jurul iscaie, arzând cu ea blestemul și vrăjile văpaie. Din nou se-ncinse iară și când și veselit. Pitici afară cu scurma în pune, se prinseră în oră și cei mai bătrâni, și-au jucat într-una vreo șapte săptămâni.